Eu sunt ăsta. Hei, sunt Rari și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars, deci hai să începem. Cine? Flavis Roit. Îl are pe gay Flavis Roit. Ia, hai să ne uităm cum joacă. Hei! Haide! Telefonul îți trag acum o palmă de stele verzi. Unde? Că nici nu-l văd. Sunt cumva la Brawl TV. Uite pe Tara aici. Uite-l și pe Gale cu skin. Sunt la Brawl TV aici. Brawl TV! Există. Brawl TV. Ba da. Ba nu. Ce e ăsta? Brawl TV. Nu-i vede. Hai să dăm o dată un mes, sunt aici alături de Rare și ca el se joacă Piggy. Că nu-i place Brawl Stars-ul. Nu-mi place Brawl Stars. Dar nu știu acum să mă joc Brawl Stars. Adică îi place, dar n-are chef. Mă joacă cu mine Pig Infection. Nu mă joc nicio Piggy Infection. Că posul. Știu eu un simulator de... noul simulator cu boală. Boală de ce naiba? De COVID. De ce mai putea să fie boala? De COVID. Mamă, COVID-ul mă. COVID-ul de 2 lei. Brock! Blocul meu. Am ultimata, care nu făcut nimic deocamdată. Eu mă joc. M-a omorât! Ce trebuie, bă? Ce mare, bă? Taci, că te iau de craci. Și te dau la vaci. Asta o știi de la mine. Nu, asta am auzit rima asta. Le fac Piggy. Gata, m-am spawnat și eu. Piggy, wow! Ha, ha, uite-l pe Bull. E Bull aici. Piggy. Stai, Bull, în coa. Te cred. Aoleu. Jackie, m-a omorât Jackie. Ce proastă e Piggy. Poți să rost să mai vorbești asta, că știi că cineva filmează aici. N-ai până și mine, deci. Îmi doare în cur. Bă, dar taci, țineți gura pe loc. Păi lasă-mă, tu vezi de treaba ta. Deci că te-au de crash, te dau la vaci. Bă! Lasă-mă. Nu priez. Bun, dau aici. Haide. Ajutor, mă fugăște Piggy. Ajutați-mă, băi! Bă, de ce dai în mine că eu sunt decât un butoi? What the? A, nici nu dă în mine. What the? Bă, Anita, eu sunt decât un butoi, îți făcui ceva? Îți făcui ceva rău? A? Butoi. Păi eu nu-ți făcui nimic rău. Oh my god, e de evil! E de evil! Ce, mă, murirăm. Da, mă. Play gay. Asta are hack! Oh my... Cum adică? Oh my fucking god! Cum are hack? Văzui. Taci odată. Aș că te-au de crash, te dau la vaci. Bă. Bun. Și el primul. Aaaa! Mă lăsară-ți aici? Dacă aș putea să mă urcă Piggy asta să merg aici. What the? Showdown! Gata.
100 de ăștia. De dubloane. Asta. De token. Nu. Ce cum se numesc, că nu vine. Bun. Gata, pot să iau Brawl Box-ul. Nu, sper să nu știu ce. Dar nici nu-l iau, că eu vreau să fac două. Că după aia, Brawl Box urmează un Big Box. Mă, de Evil, nu coați. Ok, hai capital. Cine naibii asta? Tu te bă de aici. Profil 31. Oare pe Ems și pe Sandy și pe Bea și pe Max. Cine nu are pe Bea? Acum hai să fiu serios. Eu. Aprinsă! Oare pe Tara? Ce schimbăm? Meciul avariei, mă văr eu ca de obicei. E mai tare gamer. Poate să am și eu un brawler. Nu. Nu. Nu să fie niciun brawler. Pocanuri. După aia urmează Big Boss. Deci eu și-am zis, bă, hai bă, intră cu mine și joacă Piggy. Nu, intră tu și joacă cu mine, Brawl. De atunci, știi că mai pus așa că 3 episoade astăzi? Sau 2? Mai, astăzi s-au pus 2 episoade de Brawl Stars. Așa că putează și tu unul de Roblox de alții are. Până la cineva la live știe. Da, cam acesta a fost și clipul de astăzi. Nu uitați să vă abonați, să dați like și share. Eu am fost Rareș cu Foxy 666. Pa!